Automobilul a fost inventat în secolul XIX de către Carl Benz și Gottlieb Daimler. Primul automobil modern a fost construit de Carl Benz în 1885. Viitorul automobilului este prevăzut să fie dominat de tehnologii care vor face mașinile mai eficiente din punct de vedere al consumului de combustibil, mai sigure și mai conectate. Se preconizează că în următorii 10-20 de ani, automobilele electrice și hibride vor deveni tot mai populare datorită eficienței lor energetice și emisiilor reduse de gaze cu efect de seră. De asemenea, se așteaptă ca sistemele de conducere autonomă să devină tot mai comune, oferind o experiență de conducere mai sigură și mai confortabilă. Se așteaptă ca acestea să fie integrate în majoritatea mașinilor și să aducă beneficii în reducerea accidentelor și a traficului. Alegerea dintre o mașină electrică sau pe combustibil depinde de nevoile și preferințele personale, precum și de condițiile din zona dumneavoastră de trai. Dacă doriți să reduceți impactul asupra mediului, o mașină electrică ar putea fi cea mai bună opțiune. Mașinile electrice emit zero emisii de gaze cu efect de seră și au costuri reduse de întreținere. De asemenea, acestea au o autonomie tot mai mare și mai multe opțiuni de încărcare. Cu toate acestea, unele persoane preferă o mașină pe combustibil pentru distanțe lungi de călătorie sau pentru zone unde infrastructura de încărcare electrică nu este bine dezvoltată. Dacă alegeți o mașină electrică, asigurați-vă că aveți acces la puncte de încărcare disponibile în zona dumneavoastră de trai. Asigurați-vă că ruta dumneavoastră obișnuită include locuri unde să puteți încărca bateria mașinii și verificați autonomia bateriei și viteza de încărcare. Dacă alegeți o mașină pe combustibil, analizați consumul de combustibil, costurile de întreținere și emisiile de gaze cu efect de seră. În general, este recomandabil să mergeți la test drive cu mai multe modele și să faci o comparație atentă între ele înainte de a lua o decizie.